Hei, dragi copii, aici este Broscuța și azi vom continua călătoria lui Apolodor către Polul Sud. Haideți să vedem ce s-a întâmplat după ce vaporul lui Apolodor a fost scufundat. Ceva mai jos de Ecuador plutea Apolodor și-ar fi plutit așa un veac, dar l-au cules cu chiu, cu vai, niște pescari din Uruguay. Și cum era flământ și ud, l-au dus cu dânsii către sud, l-au luat pe vasul lor sărac, i-au dat și buruieni de leac, fiindcă prinsese guturai, și l-au ținut într-un hamac până au ajuns în Uruguay. Și iar lipsesc mai multe file din cronica acelor zile, dar se găsesc în Uruguay o sumedenie de cai și n-ar fi lucru de mirare să fi pornit Apolodor spre sud pe un cal de soi călare. În Uruguay, Apolodor a zăbovit ca multișor în casa unui profesor pe nume Carlos Alfandor, un foarte vechi admirator, el însuși fost cândva tenor, firește, doar ca amator, și traiul ar fi fost ușor, fiindcă ilustrul profesor îl îngrija ca pe un odor și îi spunea: mă simt dator să mă gândesc la viitor, deci, dacă o fi cumva să mor, să știi că mi-ești moștenitor. Dar unde-i soare, e și nor. În casă, domnul profesor avea un mic calculator și programa cu el de zor. Era ceva îngrositor, un chin pentru Apolodor, când profesorul Alfandor, extrem de binevoitor, vorbea în felul următor: pe azi, iubitul meu tenor, ai un program încântător. La 8 te duci la croitor, la 9 mergem la coafor, la 10 ascultăm un cor, la 1 masa, un cuptor de varză coaptă la cuptor, la 2 facem noi un cor, la 3 plimbare cu azor, un cățeluș ascultător, la 6 țesem un covor, la 7 la televizor, e filmul Crimă și amor, la 8 te duci în dormitor și te așezi frumos în pat. Pe azi așa ești programat de micul meu calculator. Și așa, în fiecare zi, și suferea Apolodor și cugeta: frumos ar fi o zi fără calculator. Dar e și soare unde-i nor, căci tot la domnul profesor mai exista și un robot care făcea prin casă tot, un fel de înger cu motor, curat, drăguț și zâmbitor, și culmea culmilor, tenor. Cu el părea că e mai ușor și se distra Apolodor. Din când în când acest robot îi aducea câte un compot sau îl spăla frumos pe cap, îi împletea câte un ciorap, îl însoțea la dormitor, urându-i seara somn ușor. Era un dulce frățior, un fel de înger păzitor. Într-o zi, Apolodor, pe când stătea într-un picior, pe un preș lângă radiator, așa fusese programat pe bază de calculator, a dat din cap și a oftat și, căutându-l pe robot, i-a zis: să știi că nu mai pot, îmi este până peste cap, mă simt ca sabia în teacă, nu văd cum aș putea să scap. Și i-a răspuns robotul: pleacă. Și atunci făcu Apolodor ceva cu totul uimitor și, necuprins în programare, a scris scrisoarea următoare: mult preastimate profesor, firește, vă rămân dator și veșnic recunoscător, dar trebuie să plec. Mi-e dor de frații mei și vă implor, fiți ca un tată iertător. Nici mie nu mi-e prea ușor, vă las fără moștenitor, dar ce să fac dacă mi-e dor? Și-a plecat Apolodor, iar mult stimatul profesor, pe bază de calculator, și-a zis: sunt bun de însurat, și chiar așa a procedat și a avut moștenitor.